De ce ești atent? De ce sticlesc ochii? Pentru că primești o jucărie nouă ce poftește la ea. Lasă-o jos. Un pantof de pluș. Cât de delicat l-a luat. Aha. Mirela ne-a zis că Atis are unul și că se joacă foarte frumos cu el. Așa că încercăm și noi. Sper să nu înțeleagă care ai voie să se joace cu pantofii, nu? Atos, ce e acolo? Ce e acolo, măi? Lasă, așa. Bravo! Ia, Atos, adu jucăria, haide! Adu jucăria cea nouă. Eram sigură că o să facem cui mai rău. Hai, adu jucăria, Atos. Haide, adu. Așa, bravo, bravo. Lasă. Lasă. Șezi. Lasă. Oare o fi fericit?